Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Al doilea minister ca număr de angajați în această țară, după cel al educației, este Ministerul Afacerilor Interne, unde lucrează ceva mai mult de 125.000 de oameni. Acolo, masomenos, cum ar fi, 125.000 de oameni. Oamenii de aici, adică ministerul ăsta are o particularitate foarte specială, mulți dintre angajații săi primesc dreptul de a folosi violența în condițiile legii și în numele statului pentru a apăra viețile, avutul, a apăra cetățenii și a apăra și alte entități care funcționează pe teritoriul național. Statul are monopolul violenței, într-un stat de drept exercită acest monopol în condiții stricte, legale, și noi oferim dreptul statului să exercite violența în mod legal, în schimbul obligației sale de a ne proteja pe noi și avutul nostru și firma și așa mai departe. Asta e o răspundere foarte mare. Ministerul de Interne are bugete anuale uriașe, zeci de miliarde de lei, care trebuie cheltuiți cu responsabilitate, cum spuneam, în interesul nostru, al cetățenilor, inclusiv când vine vorba de condițiile în care trebuie să intervină cu forța în apărarea noastră. Și în acest context nu îmi dau seama cum putem încadra altfel decât la bătaie de joc și dezinteres criminal situația de acum 2 ani din Onești, când polițiștii au stat de vorbă timp de 6 ore cu un suspect care luase 2 ostateci într-un apartament, până când agresorul i-a ucis pe aceștia. Și de ce n-au intervenit polițiștii? Că te poți gândi, băi, a fost o negociere, au avut răbdare, au respectat procedurile, și nu s-a putut. Adică, na, se mai întâmplă și la case mai mari, mai vedem și noi la știri, sunt negocieri care durează mult și se termină, din păcate, cu o tragedie. Doar că ancheta arată că aici totul s-a terminat cu o tragedie, nu pentru că omul respectiv, agresorul, era foarte hotărât să-și ucidă ostaticii, ci pentru că polițiștii au fost într-un haos total, de lipsit de proceduri și un talmeș-balmeș îngrozitor. În concluziile acestei anchete citate de Libertate sunt explicate motivele pasivității polițiștilor de la Serviciul Acțiuni Speciale. SAS, că există Serviciul Acțiuni Speciale, nebunie, ninja lei, mascați, negociatori, fițe, bani, mulți. Specialiști. Da, nu s-au urcat cu scara la fereastra apartamentului pentru că era un copac în față care i-ar fi încurcat. Bun, paranteză, dacă nu vă mai amintiți cazul, în 2021, la un moment dat, proprietarii, o familie, un cuplu, care avuseseră un apartament, care le fusese confiscat pentru că aveau niște datorii, s-au înfuriat foarte tare, au luat o razna, bărbatul a intrat în apartamentul respectiv, care nu mai era al lor, și a luat o sată și doi zugravi, care erau acolo, zugraveau, făceau ceva pentru noul proprietar, care era o instituție, cred. Și a cerut să vorbească cu ministrul justiției, a cerut să fie compensat, n-a mers, până la urmă i-a înjunghiat pe nefericiții aia, doi de zugrave. Care n-aveau nicio legătură, da, adică evident. Nu-i luaseră ei apartamentul, da, să zici că aveau un motiv. Doi zugrave acolo, mă rog. Deci, polițiștii speciali n-au putut coborî în rapel de pe acoperiș, așa cum vedem la demonstrații, că din când în când se mai fac zilele poliției, zilele SRI-ului, zilele nu știu cui, că avem 7 servicii speciale în țara asta, și vezi, mamă, coboară în rapel pe clădiri, trag cu arma, cu gloanțe oarbe, rup scânduri unul în capul celuilalt, de-astea se aruncă pe jos, asta, și zici, băi, dacă fac asta, înseamnă că așa e poliția noastră, așa sunt trupele speciale, așa. N-aveau serviciu de ăsta la Onești, probabil. Ba da, există serviciu, cum? Toate... Poate era în concediu. Nu erau, domnule, erau toți la fața locului. Deci n-au putut coborî în rapel de pe acoperiș, cum vedem în filme și la demonstrații, pentru că nu aveau, citesc din anchetă, nici pregătirea, nici materialele necesare pentru asta. Deci nu aveau sfoara, frânghia, și chiar dacă ar fi avut, nu știau cum să o folosească. Că de-aia sunt trupe speciale. Trebuie să nu știe. În fine, asta este ceva îngrozitor, adică ar fi, mă rog, citesc, pușca cu lunetă care ar fi cu care ar fi trebuit eliminat infractorul nu era conformă, iar polițistul care o manevra nu avea atestat de trăgător. Băi, este îngrozitor, adică au murit doi oameni, mă, pe bune, dar nu poți, adică, serios, vezi în filme, știi, lunetistul care are infractorul în vizor și zice, am linie de câmp de foc, pot să trag, pot să trag, nu trage încă, mai vorbim un pic, 10 secunde, știi... La noi ar fi fost șeful. Eu aș trage, dar pușca nu-i conformă. Cum adică nu-i conformă? Nu are autorizație, bre.
Și dacă îl omor, îl omor cu chestie neconformă, cum e aia, contravenția, știi? Că îl dă în judecată, că i-a luat permisul și spune că nu avea metrologia făcută la radar. Exact. Nu are... Păi unde e, bre? N-am mai făcut, n-am ștampila pe certificat de conformitate la pușca cu lunetă. Are, bre, careva vreo pușcă de-asta conformă pe aici? N-avem, domne, aici. Dar testat de lopată n-avea? Că poate încerca cu lopată. Da, să-i dă o zmetie. O zmetie și... Iar trăgătorul n-avea atestat de trăgător. Dar de ce ai tu, bă, pușca cu lunetă? Păi o duc și eu, că dacă n-are cine să o ducă pentru inspecție, să ține cineva pușca. Dar matale nu poți să tragi cu ea. N-am atestat. Că răuși de pușcă cu lunetă. Ce faci tu cu pușca aia cu lunetă dacă n-ai atestatul de trăgător? Practic, ai o pușcă care nu are, nu e conformă și nu ai nici atestat. Dar tu te duci la acțiune și ții tu pușca în mână. De ce? La intimidare. Eu cred că polițiștii ăștia de la acțiuni speciale au în dotare doar rugăminți la infractori. Te rog frumos să nu-mi faci probleme. Nu, hai să te rog, nu-mi face probleme, că nu știu ce fac. Adică la propriu, chiar nu știu ce fac. Știi? Nu că nu știu ce mă apucă. Nu, eu chiar nu știu ce fac aici. Auzi, da, baionetă n-avea pușca aia? Că poate poftim încerca corp la corp. Da. La fața locului a fost un negociator local care a primit sfaturi de la un coleg din București cu privire la dialogul cu agresorul. Era pe call center cu colegul. Ce zice? Zice că nu mai suportă. Era ca la dublu sau nimic. Da. Spune, da, ziu județ. Da. Știi? Bun. A venit și un procuror la fața locului, un procuror local, reprezentantul justiției, magistraturii, care a stat jumătate de oră, a văzut care-i treaba, le-a zis polițiștilor să acționeze după cum cred ei de cuvință și după aia a plecat, că avea treabă, s-a mai întors mai după masă. Serios, mă, pe bune, asta e închetă. Bă, să ne acuzați că râdem și au murit doi oameni, da, acolo. E groaznic ce se întâmplă. Mă, dați seama câți bani plătim pentru acest minister și e serviciu special, onești. Totuși, e un oraș, adică nu e un cătundă, un nu știu unde. Da, da. Ăștia aveau pușcă fără documente, ăla care n-avea voie să tragă, trăgătorul n-avea voie să tragă. Procurorul a trecut și el, s-a dus la masă, că mai avea o omletă, ceva, o friptură, pregătea o ea la cărciuma. Negociatorul local stătea la telefon cu negociatorul de la București. Mă, ce să-i zic acum, mă? Ce zice? Nu-l aud bine. Pune mie telefonul, te rog, dă... La București, echipele SIAS, rezultă la închetă că aici e serviciu central de acțiuni speciale. De asta au așteptat inutil să fie chemate la Onești pentru intervenție. Printre martorii audiați de parchetul general s-a numărat, scrie Libertatea, și șeful grupei de lunetiști de la SIAS, considerat cel mai titrat lunetist din România, a făcut și pregătiri speciale pentru lunetiști. Mă rog, el a declarat că la anchetă, deci a fost anchetat, și a declarat că avea în dotare 3 puști cu lunetă conformă pe care le-ar fi luat dacă i s-ar fi ordonat să se deplaseze la Onești. Dar nu s-a ordonat. De asta n-avea ăla la Onești, bă, că ăla nenorocitul avea 3. Și n-a dat și el la alți colegi să-i ajute. De ce are unul 3 și altul n-are nimic? Zice un ascultător că și în armată, zice, ăla mai prost cărea PSL-ul. Primea mitraliera că era grea. Mitraliera, da. La plutoane de infanterie treia cărată mitraliera, stativul, afetul alea, vai de capul. Dar și la noi, bă, cine a... PSL-ul ăla de mai lung. Pușca semi-automată cu lunetă, mă rog. Asta e. Din păcate, în cele din urmă, infractorul din apartament a înjunghiat cei doi ostatici și abia atunci poliția a spart ușa și l-a arestat. Au spart cu un berbece, mă rog. Rezultatul anchetei, nimeni din poliție nu e de vină pentru talmeșul, balmeșul procedural și organizatorii care au redus dramatic șansele de supraviețuire ale celor doi ostatici. Noi nu putem să știm dacă acolo, dacă infractorul ăla, până la urmă, nu i-ar fi omorât oricum. Adică aia este o tragedie îngrozitoare. Sunt doi oameni totalmente nevinovați care se aflau întâmplător acolo. N-aveau nicio treabă cu procedura juridică de confiscare apartamentului. Erau doi zugravi, mă. Și a intrat ăsta peste ei și 6 ore i-a ținut cu cuțitul și până la urmă i-a omorât. Deci nu știm dacă negocierea ar fi avut totuși un rezultat, dar sunt convins că ar fi avut șanse mai mari de supraviețuire oamenii ăștia doi nevinovați dacă polițiștii ăștia, bă, chiar și-ar fi făcut treaba corect pentru care sunt plătiți. Adică s-ar fi pregătit pentru misiunile
pentru care sunt plătiți să se pregătească. Că nu sunt unii luați de pe stradă, puși într-o secție de poliție la serviciu acțiuni speciale și lăsați acolo în plata Domnului. Statul român, cetățenii, plătesc taxe pentru ca acești oameni să se pregătească pentru astfel de situații. Să ia certificatul de conformitate pentru pușca cu luneta vieții, să-și ia ăla atestatul de trăgător, negociatorul să știe ce să facă atunci când vorbește la telefon cu omul respectiv, procurorul să se ducă și să stea la fața locului, nu să plece la prânz sau unde s-o fi dus el să tragă pui de somn că era obosit, că a fost la chef noaptea trecută. Da, agresorul a fost condamnat în cele din urmă, e la pușcărie, 30 de ani de închisoare și nu știm dacă în cele din urmă pușca aia cu lunetă de la Poliția Onești a primit certificat de conformitate și trăgătorul o fi luat atestat, legal, de lunetist până la urmă, dar așteptăm vești și cu speranța că nu vor veni veștile astea cu ocazia altui incident tragic. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.